Cunoașterea semnificației semnalizării rutiere este absolut necesară, atât pentru deținătorii a permiselor de conducere, cât și pentru cei care doresc să obțină un permis de conducere. În videoclipul anterior am prezentat panourile adiționale, iar astăzi voi prezenta marcajele rutiere. Ai venit pe canalul iDriving, unde voi face tot posibilul să te ajut să obții mai ușor un permis de conducere. Marcajele servesc la organizarea circulației, avertizarea sau îndrumarea participanților la trafic. Acestea pot fi folosite singure sau împreună cu alte mijloace de semnalizare rutieră pe care le completează sau le precizează semnificația. Marcajele se aplică pe suprafața părții carosabile a drumului modernizate, pe poduri, pe lucrări de artă, pe accesorii ale drumurilor, precum și pe alte elemente și construcții din zona drumurilor. Marcajele aplicate pe drumurile publice trebuie să fie reflectorizante sau însoțite de dispozitive reflectorizante care trebuie să-și păstreze prioritățile de reflexie și pe timp de ploaie sau ceață. Marcajele nu trebuie să incomodeze în niciun fel desfășurarea circulației, iar suprafața acestora nu trebuie să fie lunecoasă. Marcajele pe partea carosabilă se execută cu microbile de sticlă și pot fi însoțite de buton cu elemente reflectorizante. Marcajele aplicate pe drumurile publice sunt de mai multe feluri, precum longitudinale, de delimitare a părții carosabile, transversale, laterale și diverse. Voi vorbi detaliat despre fiecare tip de marcaj. Marcajele longitudinale sunt următoarele. Marcaj de separare a sensurilor de circulație format dintr-o linie discontinuă simplă, desenat pe mijlocul drumului. Acest marcaj permite încălcarea lui, de exemplu în cazul depășirii unui vehicul. Marcaj de delimitare a părții carosabile cu linie discontinuă, desenat pe marginea drumului. Acest marcaj permite încălcarea lui, de exemplu în caz de oprire. Marcaj longitudinal, format dintr-o linie continuă simplă, desenat pe mijlocul drumului, interzice trecerea cu vehiculul peste el. Marcajul de separare a sensurilor de circulație, format dintr-o linie continuă dublă, desenat pe mijlocul drumului și se aplică pe drumurile cu cel puțin două benzi de circulație pe sensul de deplasare. Acest marcaj interzice trecerea cu vehiculul peste el. Marcaj de delimitare a benzilor de circulație de pe același sens, format dintr-o linie discontinuă simplă, delimitează benzile de pe același sens. Acest marcaj permite încălcarea lui. Marcaj de separare a sensurilor de circulație, format dintr-o linie continuă dublă, de una discontinuă, desenat pe mijlocul drumului. Se va respecta semnificația liniei celei mai apropiate de vehicul în sensul de deplasare. Marcaj pentru benzi cu circulație reversibilă. Benzile cu circulație reversibilă sunt dispuse lângă axul drumului și sunt materializate prin linii duble discontinue. Sunt însoțite permanent de semnale luminoase care precizează modul de folosire a acestora. Marcaj pentru drumuri cu zonă verde separatoare pe mijlocul drumului. Marcaj la apropierea de o intersecție. La intersecțiile prevăzute cu marcaj pentru semnalizarea direcției de mers, conducătorii de vehicule trebuie să se încadreze pe benzile corespunzătoare direcției de mers cu cel puțin 50 de metri înainte de intersecție și sunt obligați să respecte semnificația marcajelor. Marcaj pe o bandă de decelerare. Bandă de decelerare se folosește pentru executarea virajului la dreapta de pe un drum prioritar sau de pe autostradă. La executarea virajului la dreapta, conducătorii de vehicule fiind obligați să circule cu o viteză care să nu depășească 30 km/h în localități sau 50 km/h în afara acestora. Marcaj pentru bandă de accelerare. Banda de accelerare se materializează pentru crearea posibilității pătrunderii pe artere intens circulate, prevăzute cu mai multe benzi de circulație. Această bandă creează posibilitatea conducătorului de vehicul să poată efectua schimbarea benzii de circulație fără a stânjeni vehiculele care circulă pe banda respectivă. Înainte de a intra pe banda prioritară, situată lângă acostament, conducătorii de vehicule trebuie să semnalizeze și să se asigure că intrarea se face fără pericol pentru vehiculele care circulă pe acea bandă, ținând cont de poziția și viteza de deplasare a acestora. Marcajul benzii suplimentare pentru vehicule lente. Avertizarea conducătorilor de vehicule despre apropierea de o bandă destinată vehiculelor lente se realizează prin indicatorul bandă destinată circulației vehiculelor lente cu aceeași semnificație. Banda suplimentară pentru vehicule lente se materializează prin marcaj longitudinal, în general în situația drumurilor în rampă pentru fluidizarea circulației
circulației atunci când pe sectorul de drum respectiv circulă și vehicule lente. Marcajul benzii de stocaj pentru virajul la stânga. Banda de stocare se materializează în zona de preselecție pentru executarea virajului la stânga, în scopul creării posibilității vehiculelor care virează la stânga să oprească și să acorde prioritate vehiculelor care circulă din sens opus, fără să stânjenească deplasarea vehiculelor care merg pe direcția înainte. Acestea au fost marcajele longitudinale. Acum, cele transversale. Marcaj de oprire. Înaintea marcajului ce însoțește indicatorul oprire, se poate aplica pe partea carosabilă inscripția stop. Conducătorul vehiculului este obligat să oprească în locul cu vizibilitate maximă, indiferent dacă pe drumul prioritar circulă sau nu alte vehicule. Dacă circulă vehicule pe drumul prioritar, le acordă prioritate, după care își poate continua deplasarea. Marcaj de cedare a trecerii. Se aplică pe drumul public fără prioritate la intersecția acestuia cu un drum public prioritar. Conducătorul de vehicul este obligat să reducă viteza și să se asigure că pe drumul prioritar nu circulă alte vehicule și numai după aceea poate să pătrundă în intersecție. Dacă pe drumul prioritar circulă alte vehicule, conducătorul de vehicul este obligat să oprească pentru a le acorda prioritate. Benzi rezonante din marcaj rutier. Sunt marcaje rutiere proeminente fabricate din materiale plastice care se aplică direct pe partea carosabilă, poziționate transversal, având rolul de a atenționa conducătorii de vehicule despre apropierea de un loc periculos, cum ar fi o curbă sau o trecere pentru prietoni, prin producerea de șocuri rapide, vibrații suspensiei autovehiculului. Marcaj de traversare pentru pietoni. Marcajul transversal, constând din linii paralele cu axul drumului, indică locul pe unde pietonii trebuie să traverseze drumul. Marcaj de traversare pentru biciclete. Marcajul transversal, constând din linii discontinue paralele, aplicate perpendicular sau oblic față de axul drumului, indică locul destinat traversării părții carosabile de către bicicliști. Urmează marcajele laterale. Marcaje pe ziduri de sprijin și pe infrastructurile pasajelor inferioare. Marcajele la pasajele care nu au asigurat gabaritul de înălțime. Marcaje pe parapete. Marcaje pe coronamentele podețelor. Marcaje la refugii pe partea carosabilă. Marcaje pe borduri. Marcaje de interzicere a depășirii în unele curbe deosebit de periculoase. Marcaj de reducere a vitezei înaintea unor curbe deosebit de periculoase. Săgeți de revenire pe banda aferentă sensului de mers. Semnalizează obligația ca vehiculul care nu se află pe banda sensului indicată de săgeată să fie condus pe acea bandă. Săgeți de schimbare a benzii de circulație. Obligă la urmarea direcției sau direcțiilor astfel indicate. În următoarea parte a videoclipului voi vorbi despre marcaje diverse. Primul este marcajul de ghidare la traversarea unei intersecții. Au rolul de a materializa traiectoria pe care vehiculele trebuie să o urmeze în traversarea unei intersecții ori pentru efectuarea virajului la stânga, fiind obligatoriu a se realiza în cazul în care axul central ori liniile de separare a benzii de circulație nu sunt coliniare. Marcajele de ghidare în intersecții au rolul de a materializa traiectoria pe care vehiculele trebuie să o urmeze în traversarea unei intersecții ori pentru efectuarea virajului la stânga, fiind obligatoriu a se realiza în cazul în care axul central ori liniile de separare a benzii de circulație nu sunt coliniare. Marcaj pentru spații înguste. Marcaj la îngustarea drumului cu o bandă pe sens. Spații interzise circulației. Marcajul este aplicat în afara benzilor, format din linii paralele înconjurate sau cu o linie de contur, delimitează spațiul interzis circulației. Marcaj pe drum cu 3 benzi pentru alocarea alternativă a 2 benzi pentru unul sau celălalt sens de circulație. Interzicerea staționării. Marcajul este format dintr-o linie în zigzag și semnifică interzicerea staționării vehiculelor pe partea drumului pe care este aplicat. Marcajul benzii rezervate circulației mijloacelor de transport persoane. Banda delimitată printr-un marcaj longitudinal format din linii continue pe care este aplicat și un marcaj simbolizând o anumită categorie sau anumite categorii de vehicule. Marcajul benzii rezervate mijloacelor de transport persoane delimitează banda rezervată exclusiv circulației acelei sau a acelor categorii de vehicule. Stații autovehicule de transport persoane. Linia în zigzag, completată cu înscrisul bus sau taxi, poate fi folosită pentru semnalizarea stațiilor de autobuze și troleibuze, respectiv taximetre. Locuri de parcare. Acest marcaj delimitează locurile de parcare. Sper că am reușit să te ajut. Ne vedem data viitoare. Mulțumesc pentru vizionare. Pa!